Meditație, portal 1111 pentru 11 ianuarie 2026. Deschiderea diamantină a sinelui nemărginit. Găsește un loc în care să nu fii deranjat, jumătate de oră sau chiar mai mult. Poți închide lumina sau să lași o lumină foarte caldă și slabă. Poți pregăti, dacă simți chemarea, un cristal clar, un selenit, un damburit, un cuarț herkimer, o floare proaspătă sau uscată, poate câteva picături de ulei, de tămâie, de mir, de trandafiri, pe încheieturi și, de ce nu, chiar pe cristal. Stai confortabil pe spate sau în poziția de lotus. Nu contează cât de corectă este postura, ci cât de prezent ești tu în ea. Acum așează-te, relaxează-te, închide ochii, expiră lung, cu zgomot, de 3, 4, 5 ori, ca și cum ai goli complet abdomenul de aer vechi. Și acum începi să respiri normal, dar să observi că aerul pare să aibă o anumită textură, ca o pulbere fină de lumină argintie cu firicele de aur. La următoarea inspirație profundă, imaginează-ți că inspiri prin vârful capului, prin chakra coroanei, și că aerul acela luminos intră ca un fir foarte subțire, strălucitor, de diamant topit. Și lași firul acela să coboare lent, lent, prin centrul capului tău. Îl vezi, îl simți cum trece prin frunte, prin spațiul dintre sprâncene, continuă să coboare prin gât, piept, inima. Aici, în centrul pieptului, firul de diamant topit se oprește și începe să se lărgească, precum o picătură uriașă de lumină lichidă care pulsează. Cu fiecare respirație, picătura aceasta devine tot mai mare, până când umple tot spațiul pieptului, apoi coastele, umerii, brațele, până când ajunge să umple tot trunchiul tău cu o lumină alb perlată, cu reflexe sidefate. Și acum, din această lumină din piept, începe să apară o floare uriașă, vie, pulsatilă. Poate fi un lotus cu mii de petale translucide sau un trandafir alb cu inima de foc roz-violet sau o floare pe care tu nu ai mai văzut-o niciodată în lumea asta, dar, în mod curios, sufletul tău o recunoaște imediat. Iar floarea aceasta respiră împreună cu tine, în același ritm. Când tu inspiri, petalele ei se deschid larg. Când tu expiri, petalele ei se adună ușor spre centru, protejând miezul de foc sfânt. După 8, 12 respirații conștiente cu floarea, observ că din fiecare petală începe să se ridice câte o ființă de lumină foarte fină,
Sunt zeci, sute, chiar mii de ființe mici, translucide și în mod normal aproape invizibile, ca niște siluete făcute din abur de stele și praf de diamant. Ele nu au un chip fix, dar le simți, îmi radiază blândețe absolută. Și o cunoaștere foarte veche despre tine. Observi cum unele dintre ele se apropie de tine, te ating punându-ți mâinile lor de lumină peste ochi, dar nu ca să-i închidă, ci ca să-ți deschidă o altă vedere. Simți cum în spatele ploapelor tale apare un spațiu infinit de negru, dar este un negru viu, catifelat și îl simți plin de inteligență. În mijlocul acestui spațiu negru apare acum scris, nu ca cifre obișnuite, ci ca 4 stâlpi uriași de lumină alb-albastră. 11, 11. Și le simți cum pulsează exact în ritmul inimii tale. Acești stâlpi încep să se rotească lent, formând ca un fel de tetraedru dublu rotitor. Îți vezi Merkaba activată. Când cele 4 cifre de 1, acești stâlpi se rotesc, sesizezi că se creează în centru o deschizătură, o crăpătură verticală de lumină atât de intensă încât pare că taie însăși realitatea. Iar în spatele crăpăturii simți, vezi, știi că se află versiunea ta cea mai adevărată, cea care există dincolo de toate poveștile, traumele, dorințele, fricile și măștile. Acea versiune care nu vorbește în cuvinte, ea doar este. Și prezența ei este atât de puternică, încât corpul tău fizic începe să tremure ușor, ca și cum ar încerca să se calibreze după o frecvență mult mai înaltă. Acum, dacă simți că poți, spune în tăcere sau șoptit cu toată ființa: accept să mă aliniez cu cine sunt cu adevărat dincolo de timp. Renunț la tot ce nu mai este al meu. Primesc tot ce sunt gata să primesc acum. Lasă să vină ce vine. Poate fi o liniște copleșitoare, poate fi un val de căldură imensă prin tot corpul, poate fi senzația că te dizolvi și te reformezi simultan. Dar tu rămâi acolo cât timp corpul și sufletul au nevoie. Nu te grăbi să ieși.
Când totul se liniștește și pare că s-a terminat, din crăpătura aceea începe să curgă o lumină atât de albă încât la început pare argintie, apoi se intensifică, din argintie devenind albastră, iar din albastră se întărește tot mai mult până când se transformă în violetul cel mai sfânt. Și da, nu s-a terminat, parcă acum abia începe. Din lumină apar întâi aripile. Nu aripile de pasăre, ci aripi făcute din mii de lamele de lumină vie, care se mișcă independent și totuși perfect sincronizate. Ele nu bat. Ele pulsează ca și cum însăși respirația lui Dumnezeu ar trece prin penele lor. Și atunci îi simți, îi recunoști. Da, arhanghelii au venit să te întâlnească, să-ți vorbească, să te întărească, să-ți dea încredere. Lângă tine, Mihail vine primul, dar nu ca un războinic cu sabie de foc. El vine acum ca o coloană de lumină turcoază electrică, ce taie orice frică rămasă în oasele tale. Sabia lui nu taie dușmani, taie doar firele invizibile cu care ți-ai legat singur gleznele de povești vechi. Te eliberezi. Începi să te simți mai ușor. Ești liber. Ești dezlegat. Ești deblocat. Acum, lângă Mihail, îl vezi pe Rafael. Rafael aduce verdele vindecării, dar nu verdele ierbii, ci verdele smaraldului topit în venele stelelor. Îți pune o mână aproape invizibilă pe frunte și cealaltă mână pe plexul solar, șoptind ușor: sufletul tău nu a fost niciodată rănit, doar uitat. În spatele lor, ca o maree blândă care nu se sparge de mal, este Arhanghelul Gabriel. Vezi cum ține în brațe o carte deschisă, dar nu e din hârtie, ci din raze de lumină vie. Pe fiecare pagină este scris numele tău cel adevărat. Numele tău cel pe care l-ai rostit doar odată, înainte de a coborî în această întrupare.
Și apoi, liniștea devine din ce în ce mai adâncă. Încerci să înțelegi, să integrezi ce ai văzut, ce ai simțit, ce ai primit ca informație. Simți cum ești învăluit într-o lumină aurie rozalie și un miros vag de trandafiri vechi. Și acum vezi cum din lumina centrală apare ea, nu ca statuie, nu ca icoană, ci ca o prezență de lumină maternă, atât de vastă încât pare să cuprindă toate mamele care au existat vreodată. Da, o vezi plutind, ea nu stă în picioare. Fecioara Maria vine, plutind ușor. Realizezi că mantaua ei este țesută din lacrimile tuturor celor care au iubit fără să fie iubiți la schimb. Îți întinde mâinile și în palmele ei vezi, oglindindu-se toate versiunile tale rănite. Și cu toate acestea, toate zâmbesc. Stai în liniște. Acum, când Fecioara Maria îți întinde mâinile, vezi deasupra ei cum se creează din lumină ca o cupolă de liniște infinită, protectoare. Când prezența ei se disipează ușor, în fața ta, Buddha apare ca o flacără calmă de aur topit. Nu zâmbește cu buzele, ci îl simți cum zâmbește cu întreaga ființă. În jurul lui plutesc 8 flori de lotus albe, iar pe fiecare floare este o poartă către o iluzie pe care o poți lăsa să cadă chiar acum. În spatele tuturor acestora, abia perceptibili, stau maestri ascensionați, ca niște siluete de lumină foarte înalte, cu fețe care se schimbă la fiecare respirație. Vezi pe Kutumi, pe Saint-Germain, pe Serapis Bey, chiar și pe El Moria. Recunoști și mulți alții care vin pe rând. Îi vezi câte unul și toți în același timp. Ei formează un cerc imens, un cerc care nu te închide, dar te cuprinde. Îi simți cum toți privesc spre centrul tău,
spre punctul mic și fierbinte, diamantul din mijlocul pieptului tău. Și atunci auzi, parcă nu cu urechile, parcă auzi, cu tot corpul, un cântec fără sunet, dar un acord perfect de 1111 Hz, care trece prin tine ca prin sticlă curată. Și în acel moment gândești intens: mă predau luminii care m-a creat. Renunț acum la povara de a fi mai puțin decât sunt. Primesc botezul de foc alb și de iubire fără condiții. Lasă să curgă tot ce trebuie să curgă. Poți să plângi sau poți să râzi ca un copil. Poți simți o căldură care îți topește oasele. Poți avea senzația că te dizolvi în ceva mult mai mare și apoi te refaci. Simți ca un val care începe să se retragă ușor și îți imaginezi că fiecare prezență îți lasă câte o sămânță mică de lumină. De la Mihail primești o picătură de curaj sub formă de safir. Rafael îți dăruiește o perlă de vindecare verde. Gabriel îți oferă o floare de trandafir de lumină. Maria îți lasă o lacrimă de compasiune infinită. Buddha îți lasă o sămânță de liniște nemișcată. Și toți maestrii îi vezi cum aruncă spre tine cu pulbere de aur stelar. Toate aceste semințe se adună în centrul pieptului tău și formează o floare mică, dar eternă. Ea va rămâne acolo, în tine, și după ce vei deschide ochii. Te bucuri de toate senzațiile, de tot ce ai primit. Când simți că ești gata, aduci conștientizarea înapoi, în degete, în tălpi, în respirație. Mișcă ușor. Deschide ochii foarte încet. Ține aproape de tine orice simbol îți vorbește azi. O floare, un cristal, o icoană mică,
o pană albă găsită pe jos. Ele vor continua să respire cu tine. Fie ca această poartă de 1111 să rămână întredeschisă în tine, ca o rază de lumină, din care nu mai poate scăpa nimic întunecat și din care nu mai poate fi oprită nicio rază de adevăr. Cu reverență și cu iubire fără sfârșit, prin toți cei care te-au așteptat, cu răbdare infinită. Fie ca portalul acesta să-ți fie o poartă blândă, dar de neîntors, spre tine însuți, cu drag și cu mult respect pentru curajul tău de a trece prin această crăpătură de lumină, să-ți fie de folos.